multe ori pe față el căzuse și se ruga cu gura mare de sus să treacă Tatăl să nu dea harul suferinței lui Iisus să treacă Tatăl să nu dea harul suferinței lui Iisus. Amin. Dragii mei, frați și surori, haideți să ne ridicăm cu toți în picioare și înainte de a trece la această lucrare, înainte de a ne împărtăși cu trupul și sângele Domnului, să venim într-o rugăciune de mărturisire înaintea lui Dumnezeu. Să-i cerem iertare de tot ce am greșit înaintea Domnului și să rugăm pe El ca El să ne învrednicească în seara aceasta, ca să putem întinde mâna la trupul și sângele Domnului. Fiecare auzeam cuvântul Domnului, dar să se cerceteze pe sine însuși și așa să întinde mâna și să mănânce și să bea. În seara aceasta, în această rugăciune, oprește-te, dragul meu, în dreptul tău. Privește în inima ta. Privește la lucrurile pe care nu sunt după voia Domnului. Poate le-ai făcut în săptămânile trecute, în zilele trecute și în seara aceasta stai în locul acesta și vrei să întinzi mâna la trupul și sângele Domnului. Nu uita, căci Dumnezeu este sfânt, sfânt, sfânt. Și El vrea și noi să fim sfinți, nu numai în biserică. Fiți sfinți, spune cuvântul Domnului, în toată purtarea voastră, în toată pribegia voastră pe acest pământ, fiți sfinți, căci eu sunt sfânt. Și numai cei sfinți vor moșteni împărăția cerurilor. Doamne, dar binecuvintează-ne să putem trăi sfințenia. În rugăciunea aceasta îl vor ruga pe Dumnezeu. Dacă mai avem ceva lucruri în inimile noastre care nu sunt după voia Domnului, Duhul Domnului în seara aceasta să ne elibereze. Dacă gândurile noastre sunt murdare, dacă gândurile noastre nu sunt potrivite cu cuvântul Scripturii și cu voia lui Dumnezeu, Dumnezeu prin sângele Domnului Iisus Hristos să ne le curățească. Dacă mâinile noastre nu putem să le ridicăm înaintea Domnului, după cum ne învață cuvântul Domnului și Apostolul Pavel în Timotei, ridicați pe ceruri mâini curate. Dacă mâinile noastre și de mâinile noastre mai sunt și sunt prinse lucruri murdare și sunt lucruri care nu sunt plăcute Domnului, în seara aceasta se spun, Doamne, curățește mâinile mele. Poate am întins mâna la lucruri care nu sunt după voia Ta. Poate am atins lucruri care nu sunt după voia Ta. În seara aceasta, prin sângele Tău, curățește-mă, Doamne. Dacă ființa noastră poate nu este ceea ce trebuie să fie, poate gura noastră vorbește lucruri stricate, lucruri murdare, în seara aceasta, Doamne, prin focul Duhului Sfânt, atinge-te de buzele mele și de limba mea și curățește-o. Înainte de a mă apropia de cina Domnului, sfințește-mi viața, sfințește-mi trupul, sfințește-mi gândirea, sfințește-mi tot ceea ce este în mine, să fie un om sfânt, o femeie sfântă, pentru a mă apropia de trupul și sângele Domnului. În această rugăciune, spune-i Domnului aceste lucruri și El poate să te curățească, El poate să te spele și să te facă vrednic în această seară, să te apropii de trupul și sângele Domnului. Ne rugăm Domnului împreună cu toți în seara aceasta. Amin. Tatăl Conferințelor, acum a venit înainte, Doamne, Dinălor, Doamne, Sfânteaula, și darăm frumos ca Tu te pleagă și cu milă și îndurare, Doamne, și de mulțumesc ca să le faci să zic. Vine și Doamne, să te primim, Doamne, avem nevoie, Doamne, de mai cine, Părintele, asupra-i, Doamne, că pentru că Doamne, ai venit de trai, să ai diluit, Doamne, dacă să ne eliberăm, Doamne, dacă să ne mulțumim de aici,
Mulțumim ca prezența Duhului Cel Cercat și Sfânt. Suntem bucurați, ne ocrocim, lasă că tu mi-ai spus, lasă